Salutare și bine v-am regăsit la un nou YouTube pe acest canal. Eu sunt David și astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Asta cred că e episodul 7 din seria în care îl facem pe Leon Tier 35. Aici, după cum vedeți, avem 529 de trofee. I-am luat și gear, ați văzut în episodul trecut. Așa, o să jucăm noi la solo. Deja au început playerii să fie mai buni. Deja nu mai câștigăm fiecare meci. Așa. Nu uitați, dacă mai vreți episoade, să dați un like și un subscribe. Aparent meciul ăsta e cu boți, deci e easy win. Așa. Repede. Uite acolo. Așa, luăm power-ul ăsta. Venim pe el. L-am omorât. Ok, văd că e un tic acolo în centru, care nu o să mai fie, dar na. Preventiv. Asta și acum venim pe 8 bit. Nu! Am murit. Aoleu, ce... Na. Ce slab sunt. Meciul ăsta câștig. Bine, chiar dacă ăsta nu-ți mai fie cu boss, dar încerc să câștig. 2 leoni. Ok, așa e bine. Dacă aveam Angelo, mă duceam pe apă, da? Să le omor pe Colt, să dă n-am Angelo. Colt cu apucător de Angelo. Colt, Leon. Aia e primul. Mamă, aproape mor. Dăm și noi un third party, frumușel. Venim pe aici cu indivizibilitate, aolo. Olofeng, nu! Da, a murit. Locul 7. Îi dăm play again. Dați și voi acolo un subscribe ca până la finalul verii sau până la finalul anului să facem și noi 400 de abonați. Bine, dacă am face până la finalul verii 400 de abonați ar fi senzațional, dar e foarte greu. Da, o să vină Edgar aici. Ok, Serge. Acolo. Ok, bine. Dacă aș putea și o să iau chesturile astea, repede. Da, pe vine Serge, n-am ce să mai fac. Trebuie să fug. Nu! Doamne, de băra, ce camperi sunt ăștia. Parcă îmi vine să dezinstalez browser-ul când îi văd pe ăștia. Așa. Mamă, Spike, Mythic. Max, Mythic. Cred că ăsta de lângă noi e ăla cu Mythic. Cred. Ok, Crow. Stăm și noi aici, așa că n-am ce să fac. Ok, deci... Aoleu. Hai că ne-am schimbat rolele. Acum Spike e pe mine și... Aia, pe Leon a salvat, că e Leon fără skin.
Dacă vine pe mine îl bat. Că n-are skin și e slab. Nu băgați în seamă. Că aproape am făcut și credeam că am făcut ultima dată, dar n-am făcut-o. Ok, am făcut ultima dată. Hopa, ce faci? L-am surprins cu un mic cadouaș. Ok, deci Nani e acolo. Eu vreau să iau power-ul ăsta. Da, era să mor acolo, dar... Rămânem aici în buș. N-am mânat că ai vrut să mă omori. Tot eu te-am omorât. Nu, era... Da, a murit. Locul 3. E bine. 535 de trofee. Mamă, câți de crow avem. Cred că avem 3 de crow sau 2. Copa. Mamă, 38 HP a rămas tu ăla. Aici e Leon? Nu, uite la acolo. Mă știe crow, ăsta nu-i bine. Cred că acolo e Leon. Da. S-ar putea să dai. Ok, nu știu unde sunt. Perfect. Sper că nu m-a văzut. Și cum ar fi acum să fie aici cineva? Da, nu e bine. N-are ce să facă, trebuie să rămân. Trebuie să stau aici. Sper doar să nu vină Mico aici. Că dacă vine, am murit. Haide, du-te Mico pe cineva. Du-te pe crow ăla. Dar să nu vină aici crow. Așa, perfect. Haide crow, nu aici, nu aici, nu aici. Nu aici. 4, măcar în showdown să fiu. Perfect. Să nu fie cineva bine. Ok, deci acolo e Mico. Nu! M-a speriat. Ok. Deci aici e Leon. Ok, perfect. Și eu dau aici third party frumos. Și hai Mico să ne batem. Da, n-am avut ce să fac. Avea 9 power sau 8. Locul 2 e bine. Mai avem puțin și facem tier 21. Încă un match. Și epic. Și asta cu ceva bun. Nu. Legendar. Da. Mi s-a întâmplat odată să-mi sară de la rar la legendar la ultimul. Încă 100 și încet îl facem pe Cordelius. După aia ne mai trebuie 6 brawleri, cred. Deci după Cordelius... nu. După Cordelius 5 brawleri ne mai trebuie. Și facem fame. Ok. Sper să nu vină nimeni aici. Da, Fang a venit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 1
Gata, a murit Feng. Opa. Luăm și chestul ăsta. Am dat ultimată din greșeală, dar aia e. Deci Mico ăla e acolo. Mico știe că eu sunt aici, deci nu o să mă după el. Crow e acolo. Nu! A, da. Hai, Spike. Nu! Credeam că e Spike. Nu era Lu. Am crezut că e Spike prima dată, dar aparent era Lu. Haide. Nu! Nu! Bă, deci, dacă nu înghețam, îl omoram. Dar am înghețat. Ok, bine, că de acum, dacă murim, suntem pe plus. Dar eu nu vreau să murim acum. A rămas eu cu Mico. Nu! A murit în zonă. Dacă reușeam să-i prind acolo în hit, îl omoram. Poate am șanse să fac tier 22, că mai îmi trebuie doar... cred că vreo 40 de trofee. Sau 50, nu mai știu. Nu știu, n-am stat să văd exact câte. Acolo e bază. Văd că nu e nimeni în centru, așa că e Max. Și aici încă un baz. E fuge, e frică. Fricos. Nu! M-a omorât. M-a omorât Poco. Mai e încă un leon, dar ăla e slab, că ăla n-are skin. Da, nu vreau să mă duc pe baz. Pe Feng îl bat ușor, dar baz dacă își dă gadget-ul și își dă ultima dată pe mine, nu e bine. Exact ce ziceam. Și iar am scăzut. 6, mamă. Suntem cu 8 trofee în minus. Adică mai trebuie să mai fac 8 trofee ca să vin la rancul care l-am eu acum. Care l-aveam. Olo, Mortis acolo, venim aici să-l omorâm. Hai, mă, Mortis. Ți-e frică? Hai, Sergi, ajută-mă. Așa. Nu! N-am luat ăsta. Hai să facem timp. Ok, luăm chestul ăsta. Chestul, Paul. Aia e el primul. Ok. Hai, unde mai sunt ăștia? Hai că vin după tine. Ce face asta? De ce nu trage?
Asta nu înțeleg. Perfect, easy. Eu zic că putem să facem tier 21. 22. 21. Că 21 avem. Încet, încet ne apropiem de tier 25. Mamă, dacă mă duc mă moară grif. Mersi, Piper. Ia să vă dau la grif chestul ăla de acolo care voiam să mă duc să-l iau. Da, l-a luat. Da, GG. Am murit. Minus 2 trofee. Avem fix 550. Ne mai trebuie, să zicem, 5 win-uri pe locul 10. Pe locul 1. Bine, sau nu neapărat pe locul 1, că și cu trofeele de la win streak nu trebuie. Poate fi una și pe locul 2. Hai, Leon, vină pe mine. De ce își dă chegitul că mă enervează? Tot l-am omorât. Ok. Încă un Leon cu același skin ca meu. Dar noi ne dăm ultimata, nu știe. Și nu știe ce l-a lovit. Da, m-a omorât. Nu știe ce l-a lovit, dar m-a omorât. Încă o dată play again. E bine că am făcut tier 21. Acum dacă facem 22, e și mai bine. Dar eu sunt mulțumit. Ce bine că și-a irosit un gadget. Nu, a murit. Sper să nu fie asta. Voiam să zic să nu fie, sper să nu fie ăla gen adevăratul, practic. Voiam să zic că sper să fie clonul. Cred că o să îi dau până suntem pe plus și după aia încheiem videoclipul. Are 18 minute momentan. Ar veni vreo 25. Ok, ăștia sunt boți, perfect. Așa. Opa. Așa. Știgat ăsta. Mai avem nevoie de 13 trofee, adică încă 2 meciuri. Și dar n-am cum să-i dau de aici. Pasez. Hai, Jackie.
Bine, 1-0. Am murit. Bine. Așa, și încă un meci. Mai dăm și gata. Ba nu, că am ieșit. Da, ăsta a fost ultimul meci. Eu am fost David. Pa!